Bună dimineața, dragilor! Este miercuri 26 august. Azi m-am gândit să mai încep și eu un vlog pentru că nu am mai făcut de ceva timp. Și trebuie să pun să gătesc, bineînțeles. Fetele au mâncat, acum se joacă. Am aici cafeluța, am luat câteva guri din ea. Aici voi face o ciorbă de cartofi cu afumătură. Am bucata aceasta de Kaiser extra afumat. Nu vă luați după data expirării pentru că l-am avut congelat. L-am adus din România și a fost congelat. Iar aici am scos de la congelator și s-a dezghețat o bucată de ceafă de porc fără os aici. Eu așa pun, le cântăresc și pun ce gramaj are fiecare bucată, pentru că după aceea știu, dacă am nevoie de mai multă, știu pe care să o iau. Cam atât are. Aici am un... Da, mama! Da, mami, o banană, mami, de jucărie. Aici am un cârnat afumat. Este de casă, de la părinții mei. Și aici o bucată de coaste de porc. Da, mami, un ananas. Aveam un lapsus, nu venea cuvântul. Și vreau să fac așa o friptură la cuptor cu ele, cu toate. Mami, da, o prună, mami. Mi-arată jucării. Da, mama, da. Wow, o banană, mami, da. Da, mama. Wow, mami, roșii, mami, felici de roșii. Da, Sonia, da. Banană, mami, da. Wow, o chiflă, mami. E chiflă pentru hot dog, mami. Da, mami, da. Ar trebui tăiat mai mărunt, însă eu îl voi lăsa așa mare pentru că fetelor nu le place și să pot să îl aleg din ciorbă. Ele vor mânca doar legumele din ciorbă. Nu poți să o scoți, mami? Nu. Haide să te ajut. Se joacă cu plastelina. Pentru că trebuie să desfacem altă cutie, mami. Sonia mai gătește. Ce faci, Nati? Da? Cu ce te joci? Cu plastelina. Și ce vrei să faci cu plastelina? Mâncare. Wow, ce mâncare, mami? Pizza. Pizza. Și ce vei pune pe ea? Roșii. Roșii. Și Pâine. pâine. Și ultima până gata. O și o prună? Da, să pun. Ai, ce pizza bună, mami. Fierbe aici morcovul, apoi voi pune păstârnacul și țelina. Le-am congelate aici. Apoi ardeiul gras. Și ceapa, care este extrem de iute. Și acum lăsăm totul să fiarbă. Pun un capac și lasă fiarbă. Mă pregăteam să tai cartofii pentru ciorbă și trebuie să le înlocuiesc bateriile la jucăria aceasta pentru că fetele mele au terminat de gătit, sunt mai rapide decât mine. Și vor să se joace cu altceva acum. Da, mama? Stați că le-am pus invers. Da, mami, da. Da, mami. Papi imediat, mami. Da. Fetițele mele se joacă acum cu piesele acestea de construit. Da, mami. Da. Mami. Wow, mami, ce frumos. Că mă pun copaci. Da, pune și niște copaci, mami. Ca să
Ai terminat casa? Da? Ce frumoasă este, mami. Mă primești și pe mine în căsuța ta? Da? Mulțumesc! O țiadă de care la mea. Da, mami, da. Mama. Wow, Sonia! Jucăria aceasta este de când era Natalia micuță. Da. Da, mami. Da, mașinuța. Da, iubita mea. Bateriile consumate le voi pune în această cutie de detergent, care este mai mult de jumate plină cu baterii. Pentru că de fiecare dată când merg la magazin, uit să le iau, să le reciclez acolo, pentru că au compartimentele acelea pentru reciclare, speciale pentru baterii, să nu le aruncăm așa pe oriunde. Am muiat morcovici. Da, mami, da! Îți dau acum, mami. Da. Voi pune acum sare, ce trebuie pentru gust și o voi lăsa să fiarbă. Da, mama. Da, gata, gata, mami, gata. Aici este. Au fiert cartofii, acum voi pune usturoi pe care eu l-am dat pe răzătoarea mică. Iau așa cu mâna că mi-e mai simplu. 3 grăunți de usturoi am dat, 3 căței de usturoi. Da, mami, apă, apă. Voi pune acum și 2 linguri de oțet, l-am pe acesta. Aici am făcut pentru a drege ciorba și am 4 gălbenușuri. Albușurile le-am pus aici și le voi pune în congelator, le voi folosi ulterior la o ruladă pavlova. Deci 4 gălbenușuri și 500 de grame de smântână din aceea grasă de care cumpăr eu cu 30% grăsime. Aici am pregătit și legume pentru că vreau să fac și un pilaf de orez pentru diseară. Nu m-am gândit să încep să-l fac de dimineață atunci când am început ciorba. Însă este timp. Carnea încă așteaptă acolo să o pun la prăjit, să o pun în tavă, să o bag la cuptor. Bun, amestecăm așa gălbenușurile cu smântâna. Apoi cu polonicul voi lua zeamă de aici și pun aici să temperez un pic amestecul și să nu se taie smântâna după aceea când o voi adăuga pe toată în ciorbă. Sunt convinsă că sunt bucătărese mult, mult mai bune decât mine pe această pagină. Eu vă arăt așa cum gătesc eu. Poate vă mai inspir așa cu o idee ce să gătiți, pentru că și eu de multe ori rămân în pană de idei. Și adăugăm în ciorbă acum. Și acum lăsăm să mai dea un clocot. Voi pune pătrunjelul și gata. Gust să văd dacă mai are nevoie de oțet sau de sare, însă nu cred. Așa arată ciorba mea. Orez cred că am mai făcut aici pe canal. Am călit ceapa un pic. Pun morcovul tăiat așa, bucățele mici. Pun și un pic de apă. Acum pun și ardeiul. Cam așa am pus albușul acum într-o pungă. Am scris ce gramajare. Mai am și așa în sticluță. Ia uitați, aici am 270 de grame. Erau înainte 85, după aceea am completat. Mai am și așa în borcan. Aici am 228 de grame în total. Da. Ca să văd pe unde îi găsesc loc să nu se începe punga. Colorez. Pe care l-am spălat bine înainte. Natalia cântă. Adaug apă. Și 2 frunze de dafin. Și
Și apoi voi completa cu apă până se fierbe orezul. Mai are de fiert. Aici am pregătit carnea. Coastele sunt 4 coaste, cam lungi, însă nu am avut cu ce să le tai mai scurte. Cârnații, ceafa de porc. Este destul de multă, voi pune folie de aluminiu, apoi o voi băga la cuptor pentru câteva ore. Și aici am pus ciorbite să le dau fetelor să mănânce. După cum spuneam, ele nu mănâncă carnea. Și le voi da doar așa legumele cu pâinică. Este gata orezul, eu așa îl fierb. Trebuie să fie bobul moale, pentru că altfel nu îl mănâncă fetele. Cam așa arată și acum pun și pătrunjel verde, focul l-am oprit. Și îmi place așa colorat. Acum fiecare gătește cum știe, cum mănâncă, cum preferă membrii familiei lui. Eu gătesc așa cum știu, cum îmi este acceptată mâncarea. Așa arată după 2 ore jumătate, la 200 de grade am pus. Însă mai stau, deja începe să se destrame. Dar voi mai lăsa. Ce bine miroase. Am pus usturoi, am pus vegeta, ulei, apă, să fiarbă așa. Aici am tort, trebuie să-l ornez acum. Vorbesc încet pentru că fetele au adormit. Astăzi este ziua Nataliei și a soțului și le fac un tort. Îl voi orna acum, îl voi acoperi cu o cremă albastră pentru că așa vrea Natalia. Aici am pulpele pe care le-am cumpărat alaltăieri, trebuie să le curăț, să le congelez. Pieptul de pui, la fel să-l congelez. Da. Tortul îl voi acoperi cu o cremă albastră pentru că zilele trecute Natalia a văzut la niște prieteni pe Facebook-ul meu, se uita și ea pe telefon și avea un tort albastru și vrea și ea tortul la fel albastru. Am filmat cum am făcut întreg procesul. Voi posta un clip zilele viitoare dacă vreți să îl priviți. În timp ce culcam fetele, a sunat curierul la ușă, însă am avut norocul că a ajuns soțul acasă și a ieșit el și a primit pachetul. I-au mai venit și lui câteva lucruri și mie mi-a venit coletul acesta de la H&M. Haideți să-l desfac acum cu voi. Să vedeți ce lucrușoare drăguțe am luat aici. Le-am cumpărat pijamale pentru Halloween fetelor. Da, știu că mai e mult până atunci, însă știu că mereu atunci, în perioada Halloween-ului, nu se mai găsesc, nu mai sunt disponibile. Și acum le-am văzut pe acestea și le-am luat. Și bine am făcut pentru că am pus comanda, astăzi suntem în 26, pe 21 știu că am pus comanda. Și seara, în aceea zi, pijamaua pentru Sonia deja nu mai era în stoc. Acestea sunt, dar sunt mari, rău. Inițial am crezut că aceasta este a Nataliei când le-am desfăcut. Am cumpărat în mărimea 104 pentru 4 ani Nataliei, 3-4 ani, este la noi în Europa. Și pentru Sonia am luat în mărimea 86, un an jumătate. Sunt așa cu capse de sus până jos pe picioruș. Da, o ață pe aici. Manșetă, sunt din bumbac 100%. Ia uitați-le ce drăguțe sunt. Și mai am aici, chiar astăzi când filmez, am postat un clip cu un haul H&M Reserved Best Secret C&A și vă arătam că am cumpărat de la H&M bikini pentru plajă, slip, și spuneam că sutienul nu a mai fost pe stoc atunci când am plasat eu comanda, însă acum l-am văzut și mi-am comandat și sutienul care să facă un costum de baie cu slipul respectiv. Slipul e tanga, sutienul este așa. Se leagă la spate cu banta aceasta subțire și aici după gât, așa. În mărimea L l-am cumpărat. Are aici burețel care poate fi eliminat și acesta este.
Nu pot să vă arăt și slipul tot acum pentru că este în dormitor unde dorm fetele. Dar da, aceasta a fost comanda mea H&M. Și acum, până nu se trezesc, vreau să mă apuc să termin tortul acela de acoperit cu cremă. Voi filma în continuare și voi posta rețeta. Poate arăt și aici pe vlog rezultatul final. Acesta este tortul, așa arată. Blatul acesta nu prea se mai observă aici, este partea care a fost sus pe tort atunci când l-am tăiat și s-a însiropat mult și cu siropul, cu piureul de zmeură și cu siropul, plus cremele grele, însă așa arată tortul meu. Este delicios. S-au trezit fetele și am putut să vin aici să arăt costumul de baie. Acesta este. Îmi place cum vine. Acum, da, mami, a venit și asta, mami. Natalia este foarte încântată de pijamale. Hai să-mi iau. Cum este, mami? Anul acesta nu voi mai avea unde să-l port, însă la anul voi încerca. Îmi voi face curaj să-l port. Aici am pieptul de pui, l-am spălat bine cu apă rece, în apă rece. După aceea am pus aici, sunt câte 2 bucățele din acelea de piept de pui. Aici este câte o bucată, câte o jumătate de piept de pui. Am scris așa ca să știu ce gramaj are fiecare punguță, pentru a fi mai ușor după aceea când vreau să gătesc și îl congelez. Și imediat mă apuc de pulpe. Am curățit și pulpele așa bine. Am eliminat excesul de piele și grăsime de pe aici. Cam așa le curăț eu. Între timp am băgat și o mașină de haine la spălat. Și acum o să le porționez copănelul. Le tai de aici ale copănelul, pulpa superioară și bucata aceasta de spate separat. Gata și cu pulpele, ați văzut cum le pregătesc eu. Acum le pun la congelator și după aceea când vreau să gătesc, știu ce scot din congelator, ori le combin, ori le pun așa câte o punguță. Însă mi este mult mai ușor atunci când vreau să gătesc, nu mai stau să se decongeleze, după aceea să le curăț. Așa se decongelează și le pun direct la gătit. Încercăm să economisim timp și varianta aceasta am găsit-o eu ca fiind cea mai bună. Poate sunt printre noi fete care sunt la început de drum și le ajută metoda mea. Este gata carnea, 3 ore jumătate a stat, aici sunt albastră de la tort, 3 ore jumătate a stat la cuptor, deja se sfărâmă toată, nu mai... Ia uitați. Da, mami, e delicioasă. Pun vasele la spălat acum și mă duc să mă îmbrac pentru că vreau să merg cu fetele la locul de joacă. Ce e pe aici, urme de astăzi făcute. Da, mami. Așa îmi face Sonia de fiecare dată pe mașină de spălat vase. Mai sunt și aici câteva, însă le voi spăla după ce vin. Acestea nu mi-au mai avut loc în mașina de spălat vase. Gata, noi plecăm la locul de joacă. Ea este Natalia, prințesa mea cea mare. Și aici este Sonia, prințesica mea, care este puțin iritată pe față, pentru că am șters-o cu un șervețel umed și se cam irită de la șervețelele umede. Așa este. Și atunci nu, mami. Și uitați florile pe care v-am arătat că le-am transplantat într-un vlog trecut. Cam așa arată.
Uite ce frumoase s-au făcut. Da, mami, ce frumoase s-au făcut. Le prezinți tu, Natalia? Da. Așa? Așa? Mama! Da, mami, da. Uite cum s-au făcut gata. Da, mami, da, ce frumoase s-au făcut. Uite. Așa, Sonia, și tu le prezinți pe acestea? Da. Da. Și așa arată aici la noi. Acolo este la vecină, unde începe vița de vie netăiată. Da. Și noi plecăm la joacă. Aici am un pachet cu biscuiți la Ibnici și până așa folie să nu se umezească. Apă. Aici am hanoracele lor, le iau așa. Acolo jucării pentru nisip. Și ne vedem de la locul de joacă. Pa! Popici! Te iubesc! Natalia merge singură cu bicicleta, eu cu Sonia cu trotineta. Și voiam să arăt, știu că am mai arătat odată automatul acesta pentru flori. Și acolo sunt și eu. Pentru prima dată în vlogul acesta mă vedeți, ia uiteți. Vedeți? Da, mami, vin! Da, uitați ce ursuleț drăguț este acolo. Se vede? Acesta. 35 de euro. Astea sunt din acelea de burete, de spumă, flori de spumă. Ia uitați. Acesta este 35 de euro. Și cam atât. Cam sărac. Astăzi, da. Aceasta sunt și eu. Da, mama. Haide după Nati, că Natalia s-a dus înainte, nu ne-a mai așteptat pe noi. Da. Și acolo, într-o vitrină, le vedeți. Este și la noi mai cald, pentru că zilele trecute a fost frig, a plouat. Nu știu cât vom mai avea căldură pe aici. Deci Natalia a ajuns la locul de joacă. Ia uitați, așteaptă să o dau un leagăn acolo. Mama! Da, mama, mergem și noi acum, mama. Mama! Da, mergem. Ce îmi place fântânița aceasta aici. Era și aici fântână înainte arteziană, însă tot aruncau copiii pietre și probabil de asta nu au mai pus-o în funcțiune. Acolo au sărit ele zilele trecute în apă, s-a strâns apa de la ploaie. Și s-a făcut flașcă. Da, mama! Da, mami! Nu sunt copii, am venit mai devreme decât de obicei. Alo! Știți cât bine face nisipul acesta aici la locul de joacă? Eu nu știu de ce la locurile de joacă din România sau cel puțin din Craiova nu au o porțiune așa cu nisip. Și am găsit o nouă modalitate de a le da în leagăn în același timp, pentru că acela este puțin mai periculos pentru ele. Cum facem? 1, 2, 3 și... Din nou. Sonia, ia mânuța de acolo, mami, să pot să prind leagănul. Iei mânuța? Da. Mulțumesc. Hop. Da. 1, 2 și... Ui! Unu, 2, 3, 4, și... Așa. da? Mă bucur. Eu, pe Barbie! Ai uitat să iei pe Barbie. Da? Hai că ți-o aduc eu. Da? Unde e pe Barbie? Este în tricicleta Soniei. Ai să o iei? Da.
Da, o iau eu pe Barbie. O avem pe Barbie aici. Este plin de nisip. Da, trebuie să se dea și Barbie în leagăn, nu de alta. Da, mama, da. Uite, am și jucăriile tale, Sonia, vezi? Poftim! Opa! Nu mai vrei, Sonia? Nu. Eu mai Hai că te dau jos. Da, mami, te dai tu în continuare. Așa. Și acum a rămas Natalia singură. 1, 2, 3 și... Ea vrea mai tare. Da, mami, da. Și Sonia este aici, la nisip. Wow, mami. Nu trebuie să zic că e ca am pe Barbie. Da, așa este, mami, o ai pe Barbie cu tine. Iartă-mă, mami. Sonia? Ce faci, mami? Da, te joci, puiule. Da? Da. Mama, eu nu zic. Astăzi prietenilor ar trebui să vină pentru ultima dată la nisip, pentru că mâine dimineață vor pleca în România definitiv. Da. Și să vedem dacă o să vină să se joace, pentru că luni am fost și stabiliserăm să ne vedem și aseară și astăzi, însă aseară la noi a plouat și nu am mai ieșit. Mama? Da, mami. Poți să ne picăm așa că o cazanată. Da, putem să plecăm și pe acolo, pe aleea aceea. Da. Să vedem, poate vine Briana și te mai joci cu ea pentru ultima dată. Da. Altfel vă mai vedeți când mergem noi în concedii pe la Brașov, prin Poiana Brașov. Da? Da. Am poate să apălut. Îți place la Brașov? Da. Ai mai fost? Da. N-ai mai fost niciodată, mami. De ce n-am văzut? Pentru că nu am fost, mami, acolo. Eu nu lăsă. Dar avem timp să mergem, mami, da? Da, am văzut. Haide! 1, 2, 3 și... Wow! Sonia, ce faci? Pe unde ai nisip, mami? Da. Așa se întâmplă de fiecare dată. În cap ai? Ce ai acolo? Wow, nisip, mami. Da. Da, o pietricică. Da. Da, așa se joacă la nisip, mami. Da. Bine. Haide să te sculpturi. Da, mami, vezi că este ud nisipul. Pentru că a plouat zilele trecute, mami. Așa a fost vremea, mami. Nu știu, mami. Se apropie toamna, iubita mea. Toamna, mami, nu doamna. Toamna. Pentru că se termină cele 3 luni de vară. Pentru că timpul trece, mami. Uite cine vine! Vin prietenilor. Faci forme? Wow, ce inimioară, mami. Foarte frumoasă. Da, mami, gata. Da, Sonia, mașina, mami, mașina. Lasă, mami, nu te duci după ea. Aici avem o competiție, cine cântă mai tare. Da, Sonia, da, mașina, acolo. Sonia, ce faci? Așa. Sonia, ridică-te. Cu imaginea aceasta, așa cu fetițele jucându-se, mă vedeți și pe mine pentru prima dată în vlogul acesta. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Dacă vreți să mai vedeți astfel de activități zilnice ale noastre, puteți să-mi lăsați comentarii. V-aș fi recunoscătoare dacă ați face asta. Da, mami, un avion, mami. 2 avioane. Da, mami, le văd. Asta este rutina noastră.
gătit, spălat, activități cu fetele, venit în parc la locul de joacă. Eu fiind tot timpul cu ele acasă, ne petrecem timpul împreună, tot timpul, la masă, la somn, la joacă, peste tot împreună, la cumpărături. Lăsați în comentarii dacă vreți să mai fac astfel de vloguri. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc un sfârșit de vară și început de toamnă minunat. Vă îmbrățișez și vă aștept la clipul următor. Pupici! Gata, joaca. Am ajuns din nou acasă și vă las cu imaginea aceasta colorată. Gata! Da, mama! Nu, mami, nu! Gata! Hai, faceți pa cu mâna!